Da! Acum treaba cu filmat. Haide așa cum ți-am zis eu ca aia, să faci boală, hai! Hai bă, pe aia, un pic așa! Hai bă! Hai mă! Ia bă, ia! Hai ca! Ia, tâc! Bă, lasă-ne, lasă-ne! Ia mă, ia! Dar cu aia, hai mă! Hai mă, că filmezi să fac până la ta! Păi nu mai, că nu mai au știu! Hai! Cum făceai tu, ia! Ia, hai! Hai mă, cap! Nu mai au știu! Hai mă un pic, hai mă! Nu știu pe aia dacă... Hai mă un pic, ia! Ia! Lasă-mă ăștia, mă! Haide mă! Nu știu pe care știe, mă! Pe care știe! Lasă că mai faci o dată! Hai cap, pe care știi tu, hai! Asta îmi zici, mai faci o dată! Hai mă! Rupe, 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 na! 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 Lasă, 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 că e așa? La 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 la.